Salutare lume, eu sunt Rin și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de pe serverul OG Times. Da, dragilor, m-am gândit eu să mai postez așa în perioada aceasta cu sărbătorile și că tot veni vorba de sărbători, haideți fraților să strângem și noi un număr remarcabil de like-uri, pentru că n-am mai strâns și noi de mult, așa un 100 dacă se poate, așa zic și eu, așa de sărbători, a treia zi de Crăciun, știți voi de astea. Bă, dragilor, haideți că vreau să vă arăt ce update-uri am făcut la cont, așa să zicem noi. Helper, stați calm că încă n-am luat. Așa, dar poate o să vină și momentul meu, poate încă nu-i momentul meu, chiar dacă am 40 de ore jucate în Last 7, ar trebui să vină cât de curând. Adică puteți observa, când m-am reapucat, așa, cred că, nu știu câte aveam, 160, sunteți nebun că am făcut 45 de atunci. Așa. Da, mă. Vreau să mergem să vă arăt. Am prins, știți că pe 25, adică la Anter s-au băgat stocuri în dealership. Și, na, ca tot omul am fost și eu acolo frumos, am luat două Infernusuri și le-am vândut. Adică le-am luat cu 250 la rece, le-am vândut repede cu 700, sunteți nebuni, le-am dat pe ambele cu 700, am făcut profit de 900 KK doar pentru două Infernusuri. Și mi-am luat NRG-ul ăsta care are 0 insurance, o să vă arăt imediat, și încă un bullet care nu știu cum am făcut un K insurance, pentru că eu noaptea l-am lăsat cu 0 insurance, chiar nu știu ce s-a întâmplat, asta este, am făcut un K, sper să nu mai fac de acum încolo. Asta este 2x Hidden, bulletul încă nu este, bulletul e... Da, mă, unde ești? Așa, e fără Hidden, dar am pus niște culori asemănătoare așa. Da, uitați, bullet, vehicle info, am făcut un K și nu știu de unde, frate, nu știu de unde, că nu l-am explodat deloc, mi l-a explodat un bulangiu. Asta e 0 insurance, asta sper că nu mă ating de insurance-ul lui, deci chiar sper că nu mă ating. Și încerc să-l fac chiar dacă pare ceva... What the fuck? Pare ceva foarte greu de realizat, să-l fac cu vreo 8000 de kilometri și să nu treacă de un K insurance. Adică maxim o dată de 2 ori să-l explodez. Ar fi foarte tare, deci ar fi foarte tare. Adică dacă stau să mă gândesc că ăsta n-a fost explodat deloc. Și odată ce nu e explodat deloc, prima explozie nu consumă, adică nu bagă insurance, mă înțelegeți voi. Bun. Da, mă. Sunt 700 de player online, get gift-ul este activ. Mi se pare că chiar, cred că pot. Trebuie să vedem în lăsă, haide să vedem. Cred că pot să dau și la get gift, cred, nu sunt sigur, nu provin nimic. Până acum n-am luat nimic bun la get gift, nimic. Cel mai bun cred că a fost primul meu get gift când am luat 700k, deci vă vine să credeți că eu n-am luat absolut nimic bun, n-am luat haide, n-am luat nimic. Deci m-aș mulțumi cu un clear kilometers and days la o mașină și bag pe bule că se duce și insurance-ul. Și ar fi foarte bine. Hai mă boss, așa. De fapt l-aș păstra, cred. Ia să vedem. Get gift. Da mă, mă, doamne, eu să-mi lăs să pădă și ăsta FBI și iau escape points. Că mie-mi și... A venit panorama asta. Dă-te mon. Oleu, hai mă, mergem, facem un cadou de Crăciun, Ia uite-l pe ăsta cu avionul aici, ești nebun la cap. Doamne. Hai facem un gest bun de Crăciun, stați puțin. Un gest bun de Crăciun. Băi, și prost, stai că mi explodează panorama asta. Să nu mă duc mai întâi să repar, nu vreau să explodeze panorama. Hai, mergem prima dată, reparăm, că poate face vreun retard pe aici de deathmatch, că... Eu am făcut niște propuneri, fraților, pe forum, dacă vreți să... Cum se cheamă? Să dați un +1 la propuneri, aveți acolo pe forum la sugestii server. Bă, și ceva foarte important, chiar vă rog, un prieten se apucă și el să filmeze, cred că deja a făcut un video informativ, așa că vreau să vă las linkul de la canalul lui, dacă vreți vă abonați, dacă o să vă placă, ce o să facă pe viitor. Eu zic că merită. Da, eu am mai făcut și înainte, are 1000 și ceva de subscriber, dar acum o ia de la capăt, tot, bine, o ia de la capăt tot pe același canal, dar aia e. Și oricum, eu zic că o să vă placă, o să facă ceva cu jocuri, nu știu,
ce a zis, Paladin, Samp și... Bine, Samp cred că o să fie seria principală și Dead by Daylight. Nu știu ce joc e ăla exact, dar am auzit că e foarte tare. Bun, hai să... MDC 543, Armored Robbery. Ce faci, Manuel? Ce ai făcut? Ți-am dat mare bucată, stai că fac poză că... Așa, eu fac poză pentru că știți voi, am chestia aia. MDC 460, salut boss. Cine vrea free? Spuneți ID-ul. Cine vrea free? Eu, cum? Free 461, free 330. Cine vrea free, stai să anunț. Free pe 1 pack. Free Irinel 08081. Îți ID-ul în pula mea. Free 666.1. Unde dracu e asta? Așa, hai că ajungem. Merge să eliberăm și toată curtea, dacă e cineva pe aici. Se pare că nu e nimeni sau sunt pe la garduri nemernici. Nu-i nimeni, se pare, hai că e bine. Bun. Dar stai că n-avea cum să fie cineva în curte la ora asta. Corect. Aici era. Mă speriasem. Bun, bă, dacă vreți să intrați în clanul AIM, este clanul lui Aron Andrei, bă, eu sunt rank 6. Îmi dați un SMS să vă propun pe chat. Sper să aveți măcar rank 2, deci rank 2 să aveți. Și vă propun pro, contra, pac, pac, neutru, alea și vedem. Poate vă băgăm în clan dacă vreți, dacă nu, asta e. Mă, da, asta tot cu avionul aici. Bă, las-o dracu. Uite un... Bă, nebunule. Uite un player AFC cu anti, stai să-i dau marea căpeală. Aoleu, ce ai făcut, mă, cu metre, mă, te pui AFC cu anti, mă, cu metre, mă. Ia totuși MDC 225. Aia, ce contează, first degree. Ia AFC, n-am ce-i face. N-are rost să-l mai somez. Stai, ce? Lele. Hai că e bine, băieți. Bă, și în caz că aveți și voi un Infernus MDC 430. Oh, domnule, nu mai sta, domnule, pe AFC cu anti, că dau bucată. Aia, pare rău. Nu vă rostul să mai somez la un jucător care are orice în MDC să îl somez când e AFC. În primul rând, clar, nu o să răspundă. În al doilea rând, dacă îl omor, n-are cum să-mi facă post. Deci, mai bine, pana mea, eu știu. Aia e. Da. Bun. Bă, deci aici o să avem noi rent. Deci la casa lui Leno, ID 16. Eu vă aștept în număr cât mai mare aici în casa prezidențială, mă înțelegeți voi. Să stați pe rent, vorbim, discutăm, pac, pana mea facem caterincă, vedem noi. Ne mai întâlnim, mai una alta, dar veniți aici la casa 16, chiar acolo în dreapta jos în spate. Stai să dau și un page size 12. Nu 12, ai un 15. Bun. Să dăm drumul la ninsoare, ca așa e frumos. Da. Dă-te, mă, domnule. Bun, aici mai are un băiat o colecție foarte impresionantă, cu niște Hayden-uri la fel de impresionante. Da. Nu aici este intrarea asta, că snob. Da. Intrarea este la casă, este chiar aici, puțin ilogic e făcut. Pentru că, mă vede, e acolo intrarea, e ID 16, că mă dau și jos să vedeți. Să-mi iau și heal totuși. Deci ID 16. Ea lui Leno are asta 1, deci nu o să pierdeți niciun ban dacă veniți. Hai, poate facem 20 de tenanți, ar fi bombă. Bombă. Haideți, fraților, să colindăm pula mea, nu știu. Raportul nu l-am terminat încă, mai am foarte puțin, am luat rank 3, n-am avut până acum ceea ce e ceva suspect, n-am avut absolut niciun post, deci absolut niciun post, deci vă vine să credeți. Poate am greșit eu cândva, bine am mai greșit, adică pana mea am mai greșit, dar n-am primit niciun post. Aproape, niciun post, ești nebun. Nici, acum cred că v-am zis să-mi faceți posturi, ai vrea, pun pariu.
Numai ca să stricați mie chestia asta. Hai că am intrat aici, băga mea și ceva să-mi bagi. Hai că am ieșit și repede. Da, mă duc să dau și una de cumpăr Infernus. Bă, vă reamintesc că prietenul acela s-a apucat de YouTube. Și eventual vă duceți, vă abonați și la info video lăsați un comentariu, ceva frumos acolo, o urare. Și multe like-uri, multe like-uri. La fel ca și la episodul ăsta, adică îmi lăsați și mie niște like-uri frumos, elegant, dă-te frate din potecă. Dă-te frate din potecă. Bă, astăzi, nu, mâine se dă level up, sunteți nebun, se dă level up. Cumpăr Infernus cu 2x, hai scriu cu 0, cu maxim 2k insurance. Să vedem și noi de cât timp filmăm, 10 minute, nu o să fie cine știe ce lung episodul pentru că n-are rost, chiar n-are rost, nu cred că se uită cineva până la minutul ăsta, oricum. Dă-te mă boss, așa mersi. Opa. Ce dracu? Avem impresia că are wanted, jur. Uite ce... e Bread Dragon 3, stai că uit mereu. Hai că snob. Da mă, deci nu uitați, ID 16 casa. ID 16, eu am numele... am cu ID-ul ăla dacă eram... Opa, boss, 610. Dă-că stai tu a făcă. Dă-că, spune și mie. Dă-că. Așa, să câți, man. Du-te și tu puțin la jail. Hai că până te dai tu de pe AFC se duce și timpul la jail. Vedeți? E și un avantaj la chestia asta. Da, blaba. Ar trebui să-mi scot duty-ul. Totuși ar trebui. Da, nu o să-mi scot pentru că n-aveți cum să-mi faceți post. Pentru că nu se vede numele serverului jos. Ce credeți? Că veniți aici ca niște post-counteri nemuritori și îmi faceți mie post. Nu se poate, manule, așa, nu se poate, nu, ușor. Bă, eu zic că aici oprim acest episod, holy shit, my friend. Nu uitați, abonați-vă și la prietenul acela, aveți canalul în descriere, aveți butonul de like și la acest episod, așa că trebuie să-l apăsați de cât mai multe ori, fraților, așa că eu zic că, da, că nu știu ce, că de-astea, mă înțelegeți? N-am înțeles ce am vrut să zic, dar e ok. Eu zic că o să facem 70 de like-uri la acest video, pentru că da. Da. Ce vreau să mai zic ceva, dar am uitat. Da. Bă, să vă abonați că mai am puțin până fac și 1300, nu știu ce, și probabil o să mă apuc chiar de seria de CSGO. În caz că nu știați, am luat VAC pe contul meu, era în Golnova 3. Bă, o să vă explic cum am luat VAC. Credeți-mă că n-am folosit în viața mea ceva, a fost o tentativă de folosire. L-am activat, n-a mers și am luat VAC pentru asta. Deci odată l-am activat, n-a mers atunci și l-am șters din PC după 3 zile VAC permanent. Și probabil ăla e motivul, că altfel n-aș vedea. Oricum, asta e. Data viitoare o să vă explic de ce m-am enervat și am vrut să bag atunci. Pula mea, a fost o treabă cu o chestie, dar mă rog. O să vă explic la un următor video, probabil cu CSGO, care o să-l facem curând. Eu am fost venit, hai, cu like-urile alea la episodul ăsta și să vă duceți pe linkul din descriere să-l încurajați pe băiatul ăla cu niște comentarii, niște like-uri, niște subscribe-uri, niște de-astea, știți voi. Hai, știți voi, pa!